Era tare abrupt. Și că s-a făcut e ca așa, spate în traști, dar era e ca așa, râpă în jos, așa. Drumul este unul din proiectele sociale în care Tatiana Pavliuc a investit. El are aproape 2 km și a fost reabilitat până la principalele puncte de menire socială din sat. Ionel, tu ai încărcat, dar mai departe e vucul și la agărot. Trebuie de lucrat. Scoate, dăm lopata așa ești. Cu o râtă așa. Nu ți-o spus că n-am dovedit. Și e țigări și înapoi. De 22 de ani, Tatiana Pavliuc este în fruntea unei firme agricole, care a început de la producerea merelor, iar acum are peste 360 de hectare de livadă. Ea mai cultivă cereale și legume. Sezonier, aici lucrează peste 200 de muncitori din toată Republica Moldova. E că aici la noi se încarcă mașinile la Rusia, una la Tiumeni, una la Moscova și una la Novosibirsk. Am primit și 9.000 și 10.000 de lei pe lună. Avem copii, vrem aici pe loc, la noi aici, cât să plecăm psihotari și aici se poate făcut o capic, se poate de muncit. Tatiana Pavliuc a început cariera în 1981, când a devenit economistă în colhozul din localitate. Astăzi, afaceristă de succes, pe lângă salariul plătit la timp, ea oferă angajaților ceva mai mult, încrederea în ziua de mâine. Mai bine o femeie. Bărbatul mai ieși câte un pahar și are companii, cineva să mai întâlnește, mai o e hăisă, poate câteodată am avut noi bărbați. Deocamdată piața Uniunii Europene nu este accesibilă pentru produsele sale. Cu toate acestea, compania ei a obținut certificatul Global Gap de calitate. Din Olanda, din Turcia, se aduc pipieri mai mari, mai împluți cu pesticidi, cu nitrate. Dar la noi cresc natural. Apă, soare și pământul. Anul acesta a fost unul secetos pentru Moldova, dar pământurile pe care le deține compania Tatianei Pavliuc au dat roade bune, asta din motiv că a investit într-un sistem de irigare german. Dar și că e bine. Ce bine, La vreme de leafa, tot e bine. El nu doarme dimineața până la miezul nopții. Îmblă pe dealuri, el vine câte ori te întreabă și ai făcut, cât și unde ai vândut și cât ai strâns și a rămas. El trăiește tot. Tatiana investește nu doar în afacere, dar și în oameni. Ea a cofinanțat reparația școlii și lunar le asigură hrana elevilor. Они каждый день кушают кашу, горячее, там, компот, чай. И легче, знаешь, и ребенок приходит в школу не голодный. Colectivele populare și echipei de fotbal le-a cumpărat costume și le plătește deplasările. Tot din banii firmei a cofinanțat reparația bisericii din satul vecin Rujnița. Am cumpărat toate culorile îmbrăcămintea preotului care la slujbă noi purtăm. Cumpărat Tatiana Petrovna, cumpărat Tatiana Petrovna cruce, cumpărat. Când vede biserica frumoasă, toți vin la biserică. Dacă biserica nu-i pictat, nu-i distrusă, nici lumea nu vine la biserică. Pentru muncitori a construit un cămin cu 70 de locuri și îi asigură cu hrană zilnic. De 120 de kg de borș merge la 200 de oameni, 40 de kg de cașă, 20 de kg de podlivcă. Ia ca și la noi, Tatiana Petrovna. Și îmbrac, și încalți, și hrănești, și o căpeică nu e pe nimeni, nici pe cazare, nici pe mâncare. Timpul acordat familiei, dar și nepoților, este deseori insuficient. De la 5 luni i-am lăsat și am ieșit la serviciu și așa nu le-am acordat atenția care o trebuie. Și de acum, de atâta la noroc, le-am spus să iei 3 ani copiii, să-i educe, dacă eu n-am dovedit în viață, dumnealor, că mi se pare că totuși educarea copiilor e mai principal decât cariera în viață. Tatiana spune că aplicarea standardelor europene vine din instruirile de peste hotare, iar viitorul afacerii ei îl vede doar în Uniunea Europeană. Nu suntem învățați să o vindem. Încă 70 de ani ne-am învățat să le trimitem numai la Rusia și așa le trimitem. Și e foarte rău dacă noi depindem numai de o piață. Noi asta înțelegem. Trebuie diversificarea piețelor. Și noi de acum facem pașii ăștia conștiinți, ne pregătim. Dar totuși vă spun că nu merge, nu știu ce la noi, nu se primește, nu știm noi cum să exportăm. Trebuie să facă stand-uri unde să promovăm producția noastră, unde să le dăm la oamenii cei de după graniță, să le guste, degustarea, să fie frumos așa, să fie diferite soiuri și oamenii să vadă ce crește Moldova noastră. Că noi exportăm numai femei frumoase și femei care lucrează pe bătrânii, deservesc acolo.